și bine v-am regăsit la un nou episod aici, la casa mea și a lui Rareș. Da, asta e office-ul. Așa, ne trebuie papagal. Da, avem papagal, dar cum o să facem rost de mâncare? Gata hârâi papagalii la noi. Gata hârâi papagalii la noi. Haide, vină după mine. Papagal! Uite! Oh! Ce fac cu asta? Nu faceți găinați pe aici. Uși tu de aici, plecați de aici. Așa. Stai aici tu. Bă, și cum o să facem rost de mâncare? Hai să ne culcăm, că e noapte. Haide. Așa, culcă-te. Că vin și eu un pan. Să-mi dau sutine. Gata, wow, sare papagalul pe mine! Sare papagalul pe mine! Bună dimineața! O sare papagalul pe mine și m-a trezit. Bă, să vezi. Fac dai că vreau să mă pot așa. Că-i pus. Au murit. Bun, hai să mergem după mâncare și luăm. Haide, ia-ți sabia în mână. Dar nu dau un papagal, vină după mine. Rareș, vină, repede, cât nu se încheie papagalul. Hai! Hai, Rareș, vină! Cât nu vin papagalul pe aici. Așa. Wow, ia, hai să omorâm. Gata. Bun, vină după mine ca să mai omorâm animalii. Wow, e un unicorn acolo. Haide după mine. Îs două aici, Prada. Aici. Am 6 bucăți de carne. Hai să mai căutăm mâncare. O vacă! Tu du-te pe aia de acolo. Eu mă duc pe asta. Mai știu una. Dai două șaturi, repede. Bun, ia-i carne. O să o împărțim noi acasă. Vino. Că nu mai avem mâncare. Wow, încă două copii. Rareș. Bă, Rareș, stai. Unde ești? Stai lângă... Stai că vin din pădure acum. Îl vezi pe ăla care sare? Du-te la el. Așa. Bă, câtă mâncare am făcut, mă. Și plouă. Și încă două copii. Vină după mine. Și lami, mă! Și lami. Adică avem multă carne. Wow, carne de zombie. Vină după mine. Mamă, i-am dat în cap. Hai să-l omorâm pe ăsta cu oile lui și astea. Scăte stuchi. Da. Wow, stuchi ăștia. Wow. Vezi că stuchi. Lasă-te. Că stuchi. Stai să arunc asta în canal. Le arunc în canal. Pe astea răli. Lasă acolo. Hai să mai vânăm. Unde vezi? O vacă! E ca titima. Nu, omoară. Aia. Am făcut rost. Bun, ai luat? Da. Încă o vacă. Omoară tu, că eu n-am emoția. Ba da, o să împărțim mâncarea. Altfel o să mor de foame. Bun, mai vânăm ceva să mergem după lemni, că... Cu ce aprindem foc? Du-te în casă tu. Bă, tu du-te acasă. Dar închide ușa să nu iasă papagale. Așa am găsit ultimul animal, niște porci. Un porc. Uite aici. Mama, ce e aici? Wow! Wow, e lavă. Ce
Cine știe, hai acasă, că poate ne pierdem. Eu o să tai copaci. Cine ăsta? Stai cu fotolul. Papagalul? Da. O, eram să cad. Și eu, că de ultimul. Eu o să tai copaci ca să avem ce pune pe foc ca să mâncăm papagalii. Bă, Da, o să le dau mâncare și la papagali. Când o să mai avem. Uite aici bucăți de lemn. Avem 19 bucăți de lemn. Da, ce avem un sertar cu lemn. Ce? Ai pus, mă, papagalul? Ce s-a auzit? Nu, ajutor! Herobrine! S-a auzit ceva acolo. Cred că e entitatea 303. Stai rareș, că ne frică. Pleacă! ce-ai văzut? Nu s-a auzit ceva! Ciudat! Ți-i foame? Da. Nu ți-i foame. Hai să punem carnea. Așa. Lasă să se facă. Wow. În asta punem asta. Să toarcem. Așa. Hai, lasă-i. Hai din office. Până se face mâncarea. Dai și tu un buton acolo. Bun, bă, Rareș, ce o să mâncăm oare? Bă, ce s-a auzit? Harava s-a auzit. Bun, ne vedem data viitoare cu iar un episod de Minecraft. Minecraft. Pa!